prietenia, piatră rară. În inima unui parc plin de verdeață și triluri de păsărele, există un loc unde copilăria prinde culoare zi de zi, grădinița numărul 5 Glodeni. Aici, printre alei liniștite și flori parfumate, micuții descoperă lumea în pași jucăuși, ghidați cu dragoste de educatoare dedicate și blânde. Așezată în inima parcului din orașul Glodeni, grădinița noastră este un colț de rai, un loc unde copilăria prinde aripi, iar râsul micuților se amestecă cu cântice, povești și culoare. Aici zi de zi se deschid porțile visării, iar copiii pășesc curioși într-o lume magică, ghidați de o echipă cum rar se vede, educatoare dedicate, suflete mari, modele pentru generații întregi. În fruntea acestui tărâm se află regina blândă și curajoasă, doamna directoare Celiuță Nadejda. Cu ochii ei plini de înțelepciune și suflet de mamă grijulie, veghează cu fermitate și dragoste asupra fiecărui copil și a întregii echipe. Este lumină călăuzitoare ce inspiră dăruire, ordine și speranță. Alături de ea, ca un far de știință și răbdare, stă metodista Sikorski Zinaida. Cu voce caldă și privire înțelegătoare, ea știe să îndrume cu blândețe, dar și cu profesionalism. Este ancora noastră în furtuni și aripa noastră la înălțare. Sub îndrumarea acestor două eroine, trăiește o familie de educatoare dedicate, fiecare cu harul, stilul și lumina sa unică. Unele mai tinere, aflate încă în formare, altele cu pași siguri, formate deja de ani de dăruire, dar toate unite cu un singur scop, să modeleze suflete și să semene dragoste în fiecare copil. În acest tărâm, fiecare educatoare este o poveste. Suntem diferite, dar totodată la fel, fiecare unică, dar unite de aceeași misiune, să modelăm suflete. Bosnea Deana, liniștită, răbdătoare și plină de iubire pentru copii, găsește frumusețea în lucrurile simple și transformă orice zi într-o poveste blândă. Shop Ala, talentată în arta teatrului, cu voce caldă și gesturi fermecătoare, aduce magie la fiecare sărbătoare. Scripnic Lilia, o prezență calmă și echilibrată, creează armonie și este mereu atentă la nevoile fiecărui copil. Cercașână Raisa, empatică și grijulie, o inimă sinceră și un spirit de echipă veritabil. Mocanu Angela, atentă, organizată, mereu prezentă cu o vorbă bună și o soluție la îndemână. Banare Ana, hotărâtă și implicată, cu viziune clară și multă perseverență, este un model de responsabilitate. Scobioală Violeta, caldă, generoasă și bine organizată, cu o bună energie în momentele cheie, implicată, zâmbitoare și mereu prezentă cu o idee inspirată la orice organizare. Dropeța Lina, caldă, deschisă, aduce liniște și stabilitate în orice activitate. Subciu Cristina, delicată și muncitoare, se remarcă prin răbdarea și implicarea ei constantă. Colova Tatiana, energică și binevoitoare, dă culoare fiecărei activități. Lucaș Victoria, organizată și grijulie, creează un spațiu sigur și primitor pentru copii. Junghina Veronica, suflet cald și implicat, mereu cu inima deschisă. Ceban Mihaela, muncitoare și atentă la detalii, își face meseria cu respect și responsabilitate. Cipotar Viorica, blândă și iubitoare, o prezență caldă care aduce siguranță copiilor. Buzgan Elizaveta, calmă, răbdătoare, implicată în activități creative. Frunză Tamara, dedicată și pricepută în lucrul cu copiii, mereu cu o vorbă caldă. Gangan Eugenia, muncitoare și sufletistă, contribuie la armonia echipei. Adașan Elena,
o educatoare iubită de copii, plină de imaginație și inițiativă. Buzdugan Georgeta, atentă, implicată, mereu dornică să învețe și să ajute. Rusu Mariana, o inimă mare într-o echipă mare, responsabilă și grijulie. Fiecare sărbătoare are nevoie de suflet, iar sufletul nostru se aude în cântec și veselie. O prezență caldă și rafinată, doamna Rodica aduce farmec și armonie în fiecare moment festiv. Cu zâmbetul său blând și cântecele sale pline de emoție, transformă fiecare zi într-o poveste muzicală care le atinge inimile copiilor și ale colegilor. Cu discreție și talent, domnul Dumitru este mereu alături de noi la momentele importante, contribuind la atmosfera plină de bucurie prin muzică. Ajutoarele de educatoare nu poartă baghete magice, dar prin munca lor zilnică fac locul nostru să strălucească, ajută la curățenie, ordine, susțin activitățile cu răbdare și binevoință, sunt parte din echipa noastră, iar fără ele, magia nu ar fi completă. Viața la grădiniță nu e mereu ușoară, uneori suntem obosite, alteori copleșite, ne întâlnim cu provocări, piedici, emoții grele, dar știm că nu suntem singuri, avem sprijin una în alta, în încrederea echipei, în susținerea administrației și mergem mai departe cu zâmbetul pe buze, pentru că facem ce iubim. Ne mai pierdem uneori în multele sarcini, dar ne regăsim prin sprijinul reciproc. Suntem o familie, o echipă, un suflet cu multe inimi. Aici, fiecare zi este o poveste nouă, în săli decorate cu grijă. Copiii colorează, lipesc, pictează, cântă și râd. Iar noi, educatoarele, suntem regizori, actori, pictori, mame, medici, psihologi. Sărbătorile sunt magice, pregătim matinee, scenete, costume, decoruri, cântăm, dansăm, zâmbim, chiar și când suntem obosite. Cu mâinile noastre ghidăm micii pași, învățăm cântece, poezii, numărăm, desenăm, plantăm și visăm. Lucrările copiilor devin opere de arte, iar jocurile lecții de viață. Educația nu e o muncă, e o chemare. Ne trezim cu gândul la copii și mergem acasă cu sufletul lor în brațe. În mâinile noastre un copil devine poveste. Fiecare gest, cuvânt și zâmbet creează un viitor. Suntem strop de lumină pe drumul copilăriei, uneori obosite, dar mereu strălucind pentru ei. Mândria și speranța noastră sunt copiii. Ei ne dau sens, energie și credință că munca noastră e neprețuită. Fiecare copil poartă în suflet o stea. Rolul nostru este să o aprindem. Munca noastră nu e doar predare, e descoperire. Nu modelăm lut, ci suflete. Fiecare zi este o șansă să formăm un om. Din răbdare și iubire se nasc caractere puternice. Cu blândețe construim viitorul. Când suntem împreună, putem orice. E despre echipă, despre noi toate. Noi, cadrele tinere, privind cu admirație către doamnele cu experiență, învățăm de la ele pas cu pas, din tăcere, din gesturi, din felul în care iubesc meseria. Le mulțumim din suflet pentru tot ce ne învață și ne dorim ca într-o zi să fim la același nivel de profesionalism și noblețe. Aceasta nu este doar o poveste, este realitatea noastră. Este despre o mână de femei care, din dragoste pentru copii, schimbă lumea. Este despre lacrimi de oboseală, dar și despre râsete de bucurie. Este despre echipă, despre prietenie, despre misiune. Poate într-o zi timpul va trece, dar această poveste va rămâne vie. Iar atunci când o vom reciti sau revedea, ochii ni se vor umezi și inimile vor spune: am fost acolo, am făcut parte din magie. Prietenia
piatră